Firefly Kids. Dar ce se întâmplă aici, poneilor? De ce sunteți supărați? Uite, stăm aici la cabinetul medical de o jumătate de zi și nu vine nimeni. Nu este nici măcar un medic. Da, mă bucuram că sunt prima și uite, de cât timp stau. Băiatului meu este foame, este bolnav și nu vine nimeni să ne ajute. Oh, păi îmi pare rău, dar nu este niciun medic printre voi care să intre în cabinetul medical și să-i ajute pe ceilalți. Eu nu sunt. Eu sunt prea mic să fiu medic. Eu am vrut să fiu medic, dar este o meserie foarte grea și așa de mult de învățat. Bun, atunci am să fac eu un medic. Vrea cineva să fie medic? Să intre în cabinet și să-i ajute pe ceilalți ponei? Nimeni? Ușor, ușor, nu vă înghesuiți, nu ridicați toți mâinile. Nu ridicat nimeni mâinile. Era doar o glumă. Se pare că nu te-ai prins. Atunci, dacă nu vrea nimeni, am să aleg eu pe cineva. Pe tine. Și așa ești foarte vorbăreț. Eu? Doctor? Dar nu știu nimic despre asta. Nicio problemă, o să am eu grijă. Mă pregătesc să producem o schimbare. Uite ce voi face. Îți voi vopsi părul roșu, am să-ți pun și o bonețică în cap și mă gândesc să-ți fac și un halat. Apoi cu cunoștințele ne mai gândim noi ce facem. Bine, bine, accept. Întotdeauna am vrut să am părul roșu. Uite, mi-am pus mănuși să nu mă murdăresc și începe operațiunea vopsitul. Haha, abia aștept să văd ce o să iasă. Să începem! Bun, acum ești gata, ești vopsit frumos, roșu tot și acum îți voi face o pelerină cu această plastilină de culoare albă. Voi lua o bucățică, o voi întinde și o să vedeți ce frumos. Scoatem plastilina. Ieși afară. Nu am nevoie de chiar atât de multă, doar o bucățică. O înmoi bine, o pun pe planșetă și acum o să o întind. Am întins plastilina bine de tot, am să tai o bucățică să îi fac un halat alb. Acum încerc așa să văd mărimea, dacă nu e bună, mai încerc o dată. Ia să vedem dacă merge. Pe micuțul nostru ponei. Vino aici. Să dăm părul la o parte. Eu zic că este un halățel frumos. Vă place? Stai, încă nu ești gata. Am să-ți fac și o bonețică aici în cap. Am dat o cruciuliță pe hârtie autocolantă și acum o voi tăia și o voi lipi pe această bucățică de plastilină. Arată foarte bine. Acum să încercăm să-i punem bonițica. Acum chiar arată ca un doctor. Superb! Bun, acesta este noul tău cabinet medical, unde vei primi toți pacienții. Ai și un pat,
Ai și priză unde să bagi toate instrumentele care îți trebuie. Aici instrumente, o trusă cu instrumente, pastile, lăpiorul cu pastile, o injecție, termometru, o cârjă, un dulăpior cu medicații. Ai tot ce-ți trebuie. Și acum zic să primim pacienții. Să intre primul. Eu sunt prima. Uf, domnule doctor, de când vă așteptăm? Da, puteți să-mi spuneți care este problema dumneavoastră medicală? Păi, domnule doctor, mă doare foarte, foarte tare capul. În fiecare zi. Stați să mă uit. Aha, păi, doamnă, sunteți unicorn. Vă crește un frumos corn în mijlocul capului. Oh, wow! Asta este o veste nemaipomenită. Nu mă așteptam să vin la doctor și să primesc o astfel de veste. Superb, sunt unicorn! Dar stați, sora mea este cal, eu sunt unicorn, ceva nu este în regulă. Oh, părinții mei sunt cai, eu sunt unicorn? Ce se întâmplă? Doamnă, chiar nu știu. Iar pastile pentru probleme familiale nu am. Va trebui să mergeți acasă și să vă întrebați părinții. S-o fi produs vreo greșeală la maternitate. Următorul! Da, intru. Oh, hei, micuțule, dar tu ce probleme ai? Pe mine mă dor foarte tare picioarele. Oh, îmi pare foarte rău să aud asta. Suiete pe pat să vedem ce probleme ai. Da, văd care este problema. Păi, tu nu ți-ai mai curățat copitele din preistorie? Sunt jenat, dar da, așa este. Păi, este simplu. Îți dau numărul de telefon al potcovarului meu și spui că te-am trimis eu. În 5 minute te vindecă. Următorul! Suntem? Intru toată! Oh, doamnă, dar de ce vă împingeți fiul așa? Domnule doctor, fiul meu suferă de lene. Aha, păi și cum se manifestă lenea aceasta? Păi, când îi spun să-și facă temele, nimic. Vrea să se joace cu tableta. Când îi spun să ducă gunoiul, la fel, nimic. Tot vrea să se joace cu tableta. Și când trebuie să meargă la școală, la fel. Ok, am să vă prescriu niște medicamente de lene și vă vând un pont. Nu face ce trebuie, îi luați tableta. Nu, mami, fac tot ce vrei. Nu-mi lua tableta, te rog, fac tot ce vrei. Bun, văd că deja începe să se vindece. Următorul! Noi suntem următorii, noi suntem. Spuneți, doamnă, care este problema dumneavoastră? Domnule doctor, fiul meu suferă de zgârcenie, dar este atât de zgârcit, n-am mai întâlnit în viața mea așa ceva. Dragule, asta nu este bine. Vino să te consult. Hai, ridică 2 copite. Mai bine doar una. Da, văd care este situația. Poftim, ia aceste 2 pastile. Mai bine iau doar una. Dar ești zgârcit rău, fiule. Hai, bea niște apă, ca să alunece pastilele. Bea. Mai bine beau doar puțin. Ca să-mi rămână și pe altă dată, să nu mai dau banii pe altă apă. Se pare că este un caz irecuperabil. N-am mai văzut atâta zgârcenie de când sunt eu medic. Cu părere de rău vă spun, cred că o să rămână așa. Următorul! Doamnă, ce vă doare? Ce? Ce vă doare? Ce? Văd care este problema. Sunteți puțin cam surdă. Sunt puțin cam surdă.
Permiteți-mi să vă examinez puțin urechile. Da, văd care este problema. Poftiți, doamnă. Vă căzuse cercelul în ureche. Vai, cât l-am căutat! Și parcă aud mai bine. Vă mulțumesc, domnule doctor. Sunteți o comoară la casa omului. Comoară, doamnă, dar comorile se țin în cutii. La fel și bijuteriile. Următorul! Oh, de ce nu mai intră nimeni? Următorul! Oh, nu mai este nimeni. Ce bine! Am să iau și eu 2 pastile. De oboseală.